Cauza gelului polar care a lovit România la Pitești, pompierii au fost solicitați să salveze două lebede captive pe lacul de acumulare din oraș. O misiune dificilă pentru că stratul de gheață putea ceda în orice clipă, mai ales că păsările deveniseră prizoniere chiar în mijlocul lacului. Arătați-ne pe unde era gheața. Cât a avut piciorul prins? Și un picior. Și un picior l-a avut prins? Da. Asta da. Da. Și așa au stat timp de 3 zile până când mai mulți oameni le-au zărit și au sunat la 112. Numai puțin de 9 pompieri militari au venit pregătiți de intervenție, cu frânghii și cu barca pneumatică. Au coborât pe lacul înghețat și au pornit spre prima lebădă, doar că pasărea a reușit să se elibereze. Mai mulți pompieri încearcă să intre pe lacul înghețat pentru a scoate lebăda, care este prinsă în gheața groasă de aproximativ 20 de centimetri. Și-au îndreptat rapid atenția spre a doua lebădă blocată în gheață, chiar în mijlocul lacului. O zonă în care gheața era mult prea subțire. Pompierii au reușit să se apropie cu ajutorul unei bărci. A prins-o în gheață acolo, tată. Așa ceva n-am văzut în viața mea. Era milă de ea. Fai de capul meu. Apa înghețată, un lac înghețat, un râu înghețat implică riscuri. Problema e prinsă. Rămâneți acolo ceilalți, asigurați o poziție. Ceilalți, după ce eliberează lebăda, începe și ei se urcă în barcă și voi o trageți către mare. După mai bine de o oră, pompierii au reușit să elibereze lebăda din capcana gheții. Mai are picioarele întregi? Ia. Lebăda va ajunge acum pe mâinile unui specialist care îi va îngriji rănile provocate de îngheț. O fi frig de îngheață pietră.